Mai întâi să vă salut, că de mult nu v-am văzut. Zi de zi îmi dau o întrebare, ce mai fac colegii oare? Să știți că nu v-am uitat, gândul meu la voi a stat. Auzind că e carnaval, am sosit și eu la bal. Nu știu de v-ați bucurat, ori poate v-ați întristat, însă ca să n-am absență, vă onorez cu a mea prezență. Spectatori avem din plin, unii pleacă, alții vin, totuși am o adresare, rog atenția mai mare. Mult timp n-am să vă răpesc, ca să nu vă plictisesc, căci aveți de urmărit un spectacol inedit. Pe cer se prinde o stea ce ne vestește. Iisus, Mântuitorul s-a născut, într-un sălaș sărac, în acea iesle, un dar întregii lume a fost făcut. Azi e Crăciunul, e mare sărbătoare, țin să vă aduc din suflet o sinceră urare. Uitați măcar pe o clipă invidia, minciuna, gândiți-vă la Domnul și veți învinge ura. Să ningă cu căldură și noblețe, în ale voastre inimi, scumpii mei profesori, în ochi să vă rămână cea blândețe cu care mă alinați nenumărate ori. Să vă simțiți la școală ca acasă, tărâmul presărat cu amintiri. Aici fie-vă viața mai frumoasă, împărtășind cu noi doar bucurii. Colegilor, eu le urez succese, un an cât mai bogat, realizări, progrese. În unele momente, fiți îngăduitori, stimați, păstrați comoara numită profesori. Crăciunul să vă aducă bunătate, să vă înzestrize viața cu multă sănătate, să dăruiți iubire fără a vi se cere și veți primi răsplată o mare mângâiere. Crăciun fericit și la mulți ani! Pa, pa!